A fost adus. Ăsta a fost adus cu un scop. Să le mănâncă. Ce meciu? Să le mănâncă meciul, mă! Hai mă, să văd ceva. Ăsta-i morul discotecă. Ăsta? O picat și... Ăla bă, că nu schimb. Ce? Uite de la oricare meci pe joacă și va veni. Băi, fii atent! Băi, ia ascultați puțin! Fiecare are dreptul la o opinie. Dar stăm jos frumos și spune pe încet. Da? Taci, bă, dracu! Băi, ia taci de gură! Băi, ia-l pe ăsta fără. Deci, primul are... Băi, ia stai mă jos! Stai mă jos! Taceți din gură, hai! Hai, Cristi, zi! Ce ai de spus? Bă, deci ce mai frumos e când vine domnul George, stă portarul eu, stă portarul X, dăm omul înapoi, dă-mi... De ce dai cu codul? De ce face aia? Băi, deci până acum s-a jucat fair play. Gata, replica! Fair play că am venit eu, până am venit eu fair play cu el niciodată nu s-a jucat. Mai are cineva ceva de comentat? Ia taci, taci pitic! Cel mai important. Bă, câte bere ai băut, mă? Nu contează, ce este cel mai important? Fair play-ul. Dacă nu ai fair play, nu ai nimic, ești nebun. Am înțeles. Replica! Uite fair play, replica. Ce fair play? Ce fair play că astea stârfime? Eu sunt vinovat în toată chestia, nu mai... Mai ai ceva de zis? Nimic. Altceva, mai are cineva de zis? Da, eu. Zi! Deci, omul vrea la fiecare meci să schimbe portarul la penalti. Așa. Omul vrea la fiecare meci să stea numai pe teren. Altceva? Vă spun eu ceva. Da. Data viitoare, să mai vin pula mea. Hai camera prea. Spuneți. Bagă-i pe YouTube. Mai aveți ceva de spus? Serios acum, din plăcere, de serios, din plăcere și din... Asta a ajuns o mare prostie. Hai să spun ceva, știi care e chestia? E chestia de ambiție. E chestia de ambiție. E chestia de ambiție. Toată lumea lasă de la el, în schimb... Păi da, mă, dar tu, eu am venit la tine, ți-am comentat eu la echipa ta, orice. Ți-am zis eu, nu-l băga pe ăla, stai cu ăla în part, n-am zis nimic, nu mă interesează. Nu mă interesează. Stai așa, lasă-l un pic. Nu. El nici nu juca și vine să-mi spună, să ne facă nouă regulă, el care stătea pe bară, n-avea nicio treabă. Ideea este în felul următor. Băi, n-a fost frumos că a plecat Fane, că a plecat Gheorghe, că a plecat Vasile, asta n-a fost frumos. Nu e dovadă de fair play. A plecat de vreme. A plecat Fane de vreme, mă! Și mai cine? Știu că a plecat. A plecat Fane, Romeo, am tras de el, nu vreau să plătești 2 Fane a plecat mai devreme pentru că lui nu îi convenea ca portarul zi. Portarul îi convenea, pardon, să apărea al meu. Ascultă-mă puțin. El era fost 3 beri, ce să mai apărea? Serios. Băi, dar am și ceva de spus, mă, ia-mă cles, mă. Domne, deci mie nu-mi convine când acești oameni se ceartă. Băi, mai dau 3 beri, pune-l în poartă să vedem dacă apără. Avem din start 3-0 și nu mai apărat și gata, scuze. Adică ești prost, pula mea. Ești mort, ești rupt. Că nu aveam meci. Dar el te-a ales și nu te-a plătit. Târfa. Cea mai mare greșeală. Lasă-mă că cei mai șmecheri fotbaliști aici sunt să mă... Aici, fratele meu. Băi, lasă-mă că jocul viitor o să vin și o să plătesc și o să stau poartă. Meciul și formă să joci. Bă, pe ăla m-a dus, bă! Băi!